YouTube este o platformă în care poți să faci clickbait, să-ți exprimi talentul tău natural sau să-ți exprimi hate-ul. În care tu cozi acolo aveți sing-in, în care trebuie să cânti pentru a te înregistra. Ce? Oh, sing-in. Când ați ajuns trebuie să alegeți între YouTube-ul normal sau YouTube Red, care este cu un abonament pe lună. Ce? Stai, ăsta nu YouTube? Păi, oameni buni! Băi, regizore, tu faci mișto de mine cu vlogul ăsta. Lasă că nu-mi trebuie niciun regizor, fac eu vlogul și tot. Ce mă enervează ăsta? Cameraman, după mine! Ia uite și uitat asta camera aici! Ia uite mă, neamule, să-mi fac și o reclamă, ia uite mă, telefoane mă! Ne trebuie un calculator decent să facem treaba cu el. Vezi butonul ăla mare albastru, conectați-vă, dai click pe el. Dai acolo, vezi mai multe, dai acolo la cont și acolo completezi cu datele tale personale. Bagă un e-mail foarte ușor de memorat, cum am pus eu, adfkjfakjfakjf. Bagă o parolă foarte grea, foarte lungă, cu multe caractere complexe. Chinezești, japoneze, rusești. Ai de capul meu, nici acum n-am terminat. După ce ai scris parola, trebuie să o memorizezi și să o scrii din nou. Motive de securitate, ce să și faci? Îți alegi sexul, feminin, masculin sau gamer? Stai, ăștia n-au gamer. O să aleg altul, poate ăsta e gamer. La telefoane mobile pui fără număr. Alegeți țara voastră, bla bla bla, știți și voi. Dați înregistrare și dați scroll prin acel regulament. Habar n-am cine n-a***ește. Du-te pe YouTube și dă click pe My Channel acolo și apoi dă click pe scrisul ăla albastru, nici nu băga în seama ce scrie. Bagă un nume atrăgător să îți dilueze pupilele când te uiți la el. Dă click pe butoane colorate și creează pagina. Căutăm o poză mișto pentru canal. Am găsit una perfectă. O ajustăm la rezoluția YouTube-ului să ne sară în ochi. Punem numele canalului pe poză să nu creadă internauții ăștia că este vreo poză după Google falsă, neoriginală. Uite, îl formatăm și noi așa puțin să pară mai 3D, mai de gaming. O salvăm, o tragem, o uploadăm și că arată super. Punem și poza de profil ideală să fie tot un personaj din Minecraft. Hai să uploadăm și noi ceva acolo. Ne trebuie o cameră să ne filmăm? Bă, ce-i cu ăsta? Bă, nu-mi pasă de hate-ul tău, ieși! Bă, măi frate, ce m-a speriat ăsta, ce mai vrei? Și un pont de la mine ca să vă iasă videoclipul mai perfect, adăugați mai multe camere. Să mai adaug încă mai multe camere acolo? Ok, bă, și un pont de la mine să vă iasă videoclipul. Ce ai, măi frate, ăsta s-a blocat aici, îi trebuie un reboot. Nu ai idei? Atunci improvizează cu ceva, sigur te va lovi inspirația. No, salutare YouTube! Ce mai faceți? Ăsta e vlogul meu în care vom vorbi despre hate-uri. Acum atrage videoclipul pe YouTube și uploadează-l. Bagă un titlu belea să atragă vizualizările și o descriere foarte detaliată cu ce se întâmplă în video. Încă nu ai vizualizări, încă butonul de refresh nu funcționează cum îți imaginai tu? Atunci dă-i share videoclipului pe Facebook, sigur va funcționa și vei face vizualizări și vei fi popular. Psst, îți dau un sfat prietenesc, bagă o descriere foarte elaborată și o poză atrăgătoare. Verifică videoclipul după câteva minute și vei vedea rezultatul splendid. Nu pune la suflet dislike-urile, sunt mulți hateri geloși pe munca ta și de aia. Poate te întrebi, ce am făcut eu oare greș și de nu am subscriberi? YouTube-ul este ca televiziunea, trebuie să postezi mult, frecvent și de o calitate foarte bună. Gunoi! Ca de exemplu, cum să îți faci un cont pe YouTube 2017, că poate mulți oameni chiar nu știu să-și facă un cont de YouTube, poate chiar n-au observat acel tick mark în colț. Unii oameni au o viață oribilă sau sunt plictisiți de ea și vor să vadă și ei ce faci tu în fiecare zi. Uneori, ca să prindă la lume, mai trebuie să faci și dramă, să vorbești timp de jumătate de oră de ce te urăsc oamenii. Și în final, cireașă după tot, clickbait-ul care explică doar 1% din tot videoclipul, în care trebuie să aștepți vreo 10-50 de minute pentru a afla ce înseamnă cu adevărat. Dacă îndeplinești toate aceste criterii, atunci felicitări, ești un YouTuber și ești foarte popular.
De asemenea, vei avea o șansă foarte mare să apari la televizor fiind exploatat de televiziuni. Hai să facem un experiment. Vă provoc să dați like, subscribe și share la acest videoclip și să vedem dacă ajunge popular și la televizor ca toate celelalte. Jegur!